Nu! Salut, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou episod de biliard. Dacă vreți să jucați, se cheamă 8 balpor și astăzi vom juca cu Lucas. Am intru. Stai! Nu-mi dau încă. E connecting. Că m-am jucat ăsta de vreo câteva luni. De vreo 9 luni n-am mai jucat 8 balpor. Sunt bot. Da, 9 luni, nici 10 săptămâni. Ce? Că tu joci într-una. Ăsta. Da, le vor 10. Nu de bani, credeți. Ce este VIP-ul? Nu. Eu care să-mi iau dacă am 90.000 de bani. Ha? Hai că. Eu ăla să-mi iau ăla cu 15.000. Că e legendar. Sau cu pisica. Vreau să te zic care. Hack. Și cam hack. Care să nu-i bun? Nu uitați. Nu mai uita la Shelly. Monia nu rău. Stai! Că mă dat aici. Că pe cont nou. M-am cheat pe altul cont. Credeți-mă. Ce? Și acum Lucas la vară ne dă invite. Stai! Vara aia să fie mâine. Până atunci eu joc un match. Nu, stai. Mă dau la ruletă și gata. Dar de unde și ăștia? Cam eu atât. Romana. Hai să dăm gifturi. Dăm și mie dacă la alții doi. Open. Ia, deschid un chest. Bă, banii și... 45 de bani numai. Dintr-un gold chest. Hai. Revin după ce îi dau invite. Pa. În sfârșit mi-a dat invite. Văd, cred că nu a făcut prea mulți youtuberi jocul ăsta și am zis să încerc. Și apropo, nu s-a jucat de două. Nu s-a mai jucat de 9 luni, de câteva zile, apropo. Bă, nu. Bă, da. Bun. De ce? Ce? Astea le bagi. Stai, îmi pot da update pe crosă. Uite și eu. Nu, a mea am 24. Neagră. Stai la locul tău. Păi, cum să dau, adică? E prea greu. E dacă încerc să dau asta. Ce să fac eu cu 11.000 de bani? Neagră! N-ai văzut pe neagră, că acolo era, dacă dai, o câștigi. Da. Ba, ești profesionist în joc. Te jur, pățat.
să dau un bot. Scrieți în comentarii dacă e adevărat. Te înjur, tot. Say what? Scriem eu. Poh. Neboa. Ce să dau? Păi câte poți da și nu dai? Say what? Îmi dai 100 de lei dacă nu nimerești bine? Dacă nu nimerești, îmi dai 100 de lei. Ce nu ai? Prieteni, dacă nu vă întrebați Arhec, că mi-a spus ieri. Da. De ce mi-ți pe abonați? Ha? Păi da, e adevărat. Eu nu cred. O băgăm. Aia frum. Asta frumușel. Iau de aici. O dăm. Aia. Nu băgat în seamă. Acum dăm. Nu. Ești cea mai mare bot. Adevărat. Nu? Bani. Ce bun. Da, zici. Stai că mi-o bag și eu crosătă. Mi-a avut crosă de level 15. Crosăta de botan. Mi-a avut crosă de level 15. Bravo. Îți dau 1.000.000 dacă mă las să câștig. Dude, da chiar. Îți dau. Să dau. Ce? Trebuie să bagi alba. Opa! Dă bani mulți în calce. Dă-i primeci. Dacă te ține. Am 9.200 montere de tine. Este minus 5. Am 4 Mersi că mi l-ai pierdut. Ei, nu dai niciuna. Nici aici, să dai tu acolo. Păi. Să dau și eu una să vedem care us. Dă-i tu. N-am auzit bine. Mersi. Nu, asta sunt a mele. Nu? Da, vezi? Că știu. Știu că asta mai bine decât stes pe bravo. Știi și eu mai multe cu regiuri. Da, uite-te măuturile. Râs de prostia ta. Chinezi, asta e bomba! Scrieți în comentarii, say what. Dacă ai dat una. N-ai dat. Nu. Mersi. Dar mai bine o dădea neagră să câștigi. O dăm acum. Așa. Hopa. Taci. Dau toate modurile. Fac pipi pe regiuri. Trebuie să face pipi pe regiurile mele. Ați auzit? Așa că eu mare obrăzănarie, da. Mersi. Și că e a mea. Mersi. Salut. Asta e egoist. Păi așa ești tot timpul. Stai, cum să dau așa? O dau? Na.
Poate mai așa? Nu, poate mai... Poate mai... Na. Ce-o fi? Drăgut. Poate mai bine băgat. Na, nu bag. 3. Ei, 2 la bac. Ei, 2 la bac. Da, cred că tu e la teză 2, nu la bac. Ce teză, mă? Puh! Ești urâtule! Ești un urât! Puh! Nu dai. Nu, eu credeam că o dai. Așa o dai și merg așa. Și nu o dai. Scrieți în comentarii dacă trebuie să Bă, dar nu vorbesc cu comentariile. Eu dau live, cred. ei. De oricum... Bă, te făcut de 8 bal pe ăla. Care ești tu? Ați văzut faza asta? Îți mă de văzut. Nu ești. Eu sunt mongra, vezi bezva lui. El îi știți cine dă Belgia, botul. Bă, dacă dădeai, era un fraier. Drăguț. Dar bine că niciodată nu mi-o dă să o pot muta. Să găsim și noi un bou. Eu, ești un delfin. Și să nu uiți, dacă aveți TikTok, dați follow la Odai cu David 2010. 2001, că e făcut din 2001 și nu mai are rost pe lume. Ia, Eu tot timpul când mă joc el o balpol aici, mă credeți? Că e bun, că dă-n gropi. Așa. vecii meu. Nu-i tot. No. Bă, da, lei, bro. Și atât a fost și cu episodul ăsta. Bă! Te bat dacă e așa. Atât a fost și cu episodul ăsta. Abonați la Abonați-vă la mine, pa! S-o opresc.